Nu-mi vine să cred că stăm doar 2 zile în Atena. Cum vom vedea toate muzeele? Ușor! Trebuie să-i spunem șoferului să meargă 200 la oră. Sau putem să anulăm muzeele și să mergem direct pe plajă. Oh, Cody, de ce ai un nas uriaș ca screensaver? Sună Arvin! Hei, băieți! Hei, Arvin! Arvin, mai în spate. Pare că ai o junglă în nas. Scuze, hei, am liliece în grotă? Verifică! Deci tu ești faimosul Arvin. Băieți, nu mi-a spus că e o fată acolo? Peste tot era nasul meu! Stai liniștit, nu se prinde. Sunt Bailey. Nu cred că băieții m-au pomenit. Glumești? Cody mi-a scris un mail de 9 pagini doar despre părul tău. O greșeală de tipar. Nu ți-am scris despre părul lui Bailey. Trebuia să scriu vărul lui Bailey. Este un articol. Scriu des despre veri. Zilnic. Bine întors! Mama voastră mi-a spus că mergeți la Muzeul de Antichități Grecești. Vărul meu lucrează acolo. Să-l căutați. Îl cheamă Miloș Hokakakopolis. În regulă și cum e? E puțin ciudat, stângaci, uituc, nu-i ca mine. Iar începe. Hai să ne îmbarcăm și să navigăm, să vedem ce găsim bun în lume. Nimic nu ne oprește. La drum, hei ho, drum bun. Nici o furtună nu ne poate opri, că trăim viață dulce. Nici o furtună nu ne face vreun rău. Viața-i dulce pe punte mereu. La drum! O viață minunată pe punte. Episodul 6. Totul e grecesc pentru mine. London, aici erai? Tatăl tău a finanțat o nouă expoziție la Muzeul Antichităților Grecești și el vrea ca tu să ții un discurs. Bine, să țin discursuri e ușor pentru mine. Le țin de la 9 ani. Bine, ai o zi ca să te pregătești. Te rog, pot să-l zic acum. Tati a plătit pentru expoziția asta să arate lucruri vechi plictisitoare de care țara voastră este plină. Savurați! Vezi? London, trebuie să o iei în serios. Ești unicul moștenitor al industriei Tipton. Într-o zi vei umbla în pantofii tatălui tău. Sunt mai maro și greoi. Doar scrie discursul. Domnule Mosby, nu mai hrăni copiii cu agresivitate. London răspunde mai bine la încurajări mai blânde. Și aptipilduri. Mai ales la steluțe aurii. Domnișoară, dacă poți scoate un discurs de la London, fă-o. Dacă nu poți, domnul Tipton va pune un autocolant încruntat pe ultimul tău cec. London, hai să facem discursul. Am steluțe aurii. Wow! Aceste artefacte sunt uimitoare. De unde? Sunt mai frumoasă decât ea? Mai frumoasă decât ea? Mai frumoasă decât ea? Hei, Zack! 3 tripleți bătrâni urâți! Știi, cred că într-un loc fițos ca ăsta și-ar fi putut permite măcar statui cu brațe. Zack, au 1000 de ani vechime. Bine, atunci brațe cu ceva piele atârnând. Ce sculptură frumoasă! Ce vază magnifică! Ce băiat super! London, ești înconjurată de cele mai frumoase piese de artă din lume. Cum poți fi tulburată de dulce plăcințică? Nu m-ar deranja să caut cu elacul în carul cu fân. Uite-te la ea! Se holbează la el de parcă ar fi un fel de Adonis. Bună, numele meu este Adonis. Voi fi ghidul dumneavoastră. Veniți! Urmați-mă! Tipul îmi strică planul pe 6 luni de a cuceri-o pe Bailey. E luna 1, trebuie să ajungem măcar să ne ținem de mână. Frate, în timp ce lucrezi la planul tău, tipul ăsta acționează. Și mâine vom dezveli un